Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Da, mi s-a blocat aici camera și n-am putut să vă spun și da, uitați-vă la video. Hai, uite. Pam. Salut. Am te cheamă? Palpier, să te ajut. Pentru că e puțin negativ. Și da, dacă vreți puteți să intrați cu mine în Let's Farm, asta voi puteți să intrați cu mine. Așa că nu vă faceți seama, fiindcă acum am închis, ca nu sunt de da. Vă spun, azi să puteți să mă încolo peste un timp, o să puteți deja intra toți cu mine. Și am spus că nu pot să am ciupt acum. Sunteți faini, pentru toți youtuberii nu putem să facem și pentru asta, da. Și hai să vedem unde sunt toți zombie. Zombie! Unde sunteți? Bam! După cum vedeți, am un pet care îmi dă în fiecare 3 secunde 4 și uitați, un molotov. Nu mai văzut, dar hai să dăm molotovul și hai să dăm. Hai să vedem. Așa, totul niște zombie. Așa, hai să vedem. Avem wait 20, așa că trebuie să-i băgăm pe toți zombie. Să facem următorul ei. Băieți! Ce s-a întâmplat aici? Vai! Ce s-a întâmplat cu fata asta să nu mor? A murit. Săracă fata. A murit. Așa, 25 xer. Da, am bătut bine. Ok, e foarte bine. Așa. I-am bătut. Așa, îmi dați la mai sunt pe aici cineva. Nu este pe aici cineva, da? Granada. Cu granada mai bine că la mai multe. Așa că doar nu mi s-a întâmplat încă nu v-am mult bine. Hai! Da, uite. Așa, a apărut bossul, vezi? 25.200 de cal. E King Slime, nu? Da. Deja îl știu pe King Slime, dar vezi? Nu știu și că deja știu că face King Slime. Deja îl știu pe King Slime. E foarte rău, are multă viață și e foarte rău. E înghețat cu totul și se poate foarte mult. Băieți, să mă gândesc în drept pe toate date. Da. Și da, nu s-a întrebat pe cât tipul să văzând deja. Tipul să văzând, e un tip de vând. Da, așa, mă pune pe și mă pune așa pe cred că 5 secunde și o dezblocat. Oi, ce te să puși? Nu. Da. Să dau un pic sunetul mai încet, pentru că deja nu-mi place. Să mă auziți mai bine. Mie nu-mi place tare sunetul ăsta. Unde se duce? Unde se duce King Slime? Hai după el, băieți. Ce face King Slime? King Slime mă omoară, vezi? Mă bate King Slime. Eu să fac cel mai ușor boss planeta și mă poate bate pe mine? Ce se întâmplă aici? Este level 54? Mă poate bate. Ce se întâmplă? Hai băieți! Știu că putem! Doar ne-am pus pe jos. Surprise!
Așa. Hai după boss, băieți, hai după boss. Așa. Hai repede, băieți, hai repede. Să nu ne bată. Gata, băieți. L-am bătut. Așa, și văd că deja să vină și mai pro zombie. Zombiurile astea, văd că sunt destul de ușoare. Ce vine acum, dar cred că... Hai, părea că s-a pus un boss nou, dar nu. Granada. Stai, fetiță, că te ajut eu pe tine. Ai, nu trebuie să ajut pe fata. Că mor eu dacă am ajutat-o pe fata și așa mor eu. Așa nu-i tare corect, dar... Prost. Ce prost sunt. Hai să-i batem. Așa, normal. I-am bătut. Așa. Îți luăm un motor. Să-i trag motorul. Gata. Acum aveți toți foc. Așa, să muriți singuri. De ce vine tot serverul după mine de zombie? Nu înțeleg. Dar pot să-i bat și singur, așa că n-am probleme. Supra speed și i-am bătut pe toți, cred. Deja. Pot să-i bat într-o secundă pe toți. No problem. Pentru mine, și îmi place granada asta, fiindcă trag într-un loc și se duce în alt loc. E foarte enervant. Și hai să vedem, să luăm o granadă. Păra o granadă. Așa. Nu o să-i dau la asta granada, fiindcă e doar unul. O să-i trag din un hit. De ce mai stai tu aici? Lava zombie. Pe server unde sunt cei mai mulți zombie. Cred că pe server nu i apare pe niciun zombie așa mulți. Ați văzut? Eu m-am posat să duc la granata la zombie, dar s-a dus invers. No, băieți, nu. Aici trebuia noi să dăm granada, dar... Ce rău. O să bătăm pe asta mare. Să dăm lăsa. Așa. Nu te cred. Așa, e gara de zombie. Să-l bat. Băieți, nu mă bateți. Nu mă bateți, vă rog frumos. Și tu, Angele, de ce ești așa de rău? Da, nu mă aude Angelo. Cred că nici n-are urechi, dar pot să supraviețuiesc și singur. Ok. Cred că e foarte normal ce vedeți voi aici, da, e foarte normal. Așa. Nu te cred, tank beast. De ce? De ce poate să fie așa ceva pe lumea asta? De ce? Hai să-l bătem pe tank beast. Hai să-l bătem. Yeah! Level 59, bă. 59. Nu. Păi nu te cred. Ce se aude? Sunt niște oameni care fac zarva. Super speed. Fata asta s-a făcut invincibilă, după cum vedeți. Și eu l-am bătut pe zombie rip. Zombie bun. Fate rip. Stai, băietule, că te ajut pe tine. Da. Și, da, cam atât a fost cu episodul de azi. Pa, pa!